Alright, guys, it's 19th of September. Let me tell you the time. It's 11 past 7 a.m. I woke up, I think, 17 minutes ago, and I discovered that I already know 11 out of 14 chunks of this poem. Let me show you. Right, so I know I can say this. But I can say everything from here until here. Beautiful. Cântare scrisului nostru, de Grigore Vieru. Sunt un om al nemâniei, lumii astea nestrăin. Vin din munții Latiniei, deși scrisul mi latin. Zisa cerul, fiecare ca să-l port cu legea sa. Scrisul ei și râma l-are, eu de ce nu l-aș avea? Ah, din sângele ființei, ni l-ați smuls și pângărit, și pe lemnul suferinței, ca pe Crist l-ați răstignit. Ochii lui, ce ai uimirii, când i-ați scos și nemicit, ați scos ochii nemuririi, ce prin noi ne-au îndrăgit. Ne-ați voit schimba chiar țeasta, sufletul, străvechiul grai, învățându-ne că asta e un bine, e un rai. Dar din mare paradisul, iată ce învățară noi. Cine întâi îți fură scrisul, celelalte îți ia apoi. Vremuri alte vin să nască omul un nou destin. Cu mințiri mai strămâdească scrisul meu că mi străin. Și din gură și din carte, cu mințitul mai mereu, cu urâtul mai de moarte, când aflai că e scrisul meu. Știu, ești gata să mă rumegi în slugarnicii tăi crești. Când mă uit cu ochii umezi către crinii latinești. Știu că pașii tăi mă latră când urât la el revin. Ce va arde? Da, în vatră. Focul scrisului latin. Foc de care mult mi-i sete, care îndurerat și sfânt, grâul altor alfabete n-a aprins și ars nici când. Deci, lăsați-ne în firea moștenită din străbuni și-ți primi în schimb iubirea, pacea unor oameni buni. Doamne, te rog frumos, ajută-ne noi să moștenim firea asta. Nu e așa greu că nu se pare cel de dușman, înțelegi? Nu-i vină, Doamne, iar. Bine, hai încă o dată. Cântare scrisului nostru, de Grigore Vieru. Sunt un om al nemâniei, lumii astea nestrăin. Vin din munții Latiniei, deci scrisul mi latin. Zisa cerul, fiecare ca să o port, cu legea sa. Scrisul ei și râma l-are, eu de ce nu l-aș avea? Ah, din sângele ființei mi l-ați smuls și pângărit, și pe lemnul suferinței, ca pe Crist l-ați răstignit. Ochii lui, ce ai uimirii, când i-ați scos și nemicit, ai scos ochii nemuririi, ce pre noi ne-au îndrăgit. Ne-ați voit schimba chiar țeasta, sufletul, străvechiul grai,
învățându-ne că asta e un bine, e un rai. Dar de mare paradisul, iată ce învățarăm noi. Cine întâi îți fură scrisul, celelalte îți ia apoi. Vremuri alte vin să nască omul unui nou destin. Cu mințitul mai strămădească scrisul meu că mi-i străin. Și din gură și din carte, cu mințitul mai mereu, cu urâtul mai de moarte, când aflai că e scrisul meu. Știu, ești gata să mă rumegi în slugarnicii tăi crești, când mă uit cu ochii umezi către crinii latinești. Știu că pașii tăi mă latră, când turut la el revin. Ce va arde? Da, în vatră, focul scrisului latin. Foc de care mult mi sete, care îndurerat și sfânt, grâul altor alfabete n-a prins și ars nici când. Nu e vină, Doamne, iartă. Anul ăsta. Deci, lăsați-ne în firea moștenită din străbuni și-ți primi în schimb iubirea, pacea unor oameni buni. Nu e vină, Doamne, iartă. Floare lui că o văzurăm, că ne-am fost iubit odată și ne mai iubim și acum. Sunt un om al nemâniei, lumii astea nestrăin, veni din munții latini, deci scrisul meu latin. Right, let's do it one more time. Cântarea scrisului nostru, de Grigore Viero. Sunt un om al nemâniei, lumii astea nestrăin, vin din munții latiniei, deci scrisul meu latin. Zisa cerul, fiecare falsopor, cu legea sa. Scrisul ei și râma l-are, eu de ce nu l-aș avea? Din sângele ființei, ne l-ați smuls și fângărit, și pe lemnul suferinței, ca pe Crist, l-ați răstignit. Ochii lui și ea e uimirii, când i-a scos și nimicit, a scos ochii nemuririi, ce pre noi ne-au îndrăgit. Ne-ați voit schimba chiar țeasta, sufletul, străvechiul grai, învățându-ne că asta e un bine, e un rai. Dar din mare paradisul, iată ce învățarăm noi. Cine întâi îți fură scrisul, celelalte îți ia apoi. Vremuri alte vin să nască omul unui nou destin, cu mințitul mai strâmbească scrisul meu că mi-e străin. Și din gură și din carte, cu mințitul mai mereu, cu urâtul mai de moarte, când aflai că e scrisul meu. Știu, ești gata să mă rumegi în slugarnicii tăi clești, când mă uit cu ochii umezi către crinii latinești. Știu. Știu că pașii tăi mă latră, când urât la el revin. Știu că pașii tăi mă latră, când urât la el revin. Ce va arde? Da, în vatră, focul scrisului latin.
By the way, guys, I observed that my mother calls me just when she sees I text her. Interesting. So maybe if I'll use this in a strategy in the future, who knows? Have a good one. Holy shit, guys! This coffee feels like shit. I don't know if it is even healthy to consume. I don't know if it expired. If it's still available in terms of the expiration date and all that shit. 7 past 9 a.m. I didn't learn geography in my bedroom though.